Fotografiile și proiecțiile retro te fac să crezi că timp de o vreme trăiești în intimitatea unei alte epoci. Domnițele din lumea bună de odinioară aveau nume franțuzite și expresii pe măsură. Bucureștenii se distrau, se căsătoreau, pozau în reviste, se interesau de modă și de artă și viața își urma liniștită cursul. Se iubea frumos pe vremea aceea și pasiunile se declarau de cele mai multe ori în scris. Un strop de interbelic la galați, după cum și-au dorit și actrițele. Am vrut să readucem puțin din atmosfera anilor trecuți. Ați văzut că am făcut o combinație între perioada, să spunem, de pe vremea lui Caragiale și perioada interbelică, cu tangourile, știm foarte bine, Zaraza și Zavaidoc și așa mai departe. Este un spectacol la care noi am muncit destul de mult. Suntem un grup de tineri, după cum ați observat, și am încercat să readucem în zilele noastre, în modernismul în care trăim, o amintire din Unionul de altă dată, cu costume, cu dans, cu muzică, cu cântec, cu dulceață, cu cafea, cu tot ce se poate, cu toată voia bună care exista acum, cu multă vreme în urmă, și sperăm că am și reușit. Spectatorii gălățeni s-au întors într-o vreme plină de romantism, când bărbații se îndrăgosteau de un întreg arsenal de coafiuri, accesorii, botine, toate alese și asortate cu mare rafinament. Privind în urmă, viața părea dulce și ușoară, iar gălățenii au fost fascinați de prestația actorilor. Un public călduros și entuziast, dornic de a cunoaște o perioadă plină de farmec. Cel puțin așa au simțit actorii care, preț de un ceas, au umplut sala Teatrului Dramatic Fanny Tardini și sufletele spectatorilor. Mie mi-a plăcut foarte mult. Ați mai fost și la celelalte piese din festival? Ieri, doar. Atât frumos și cel de ieri. Și cei de la Notara s-au ridicat la nivelul așteptărilor? Da. Așteptărilor mele, da.